Bună ziua, prieteni! Se vorbește mereu despre comuniunea omului cu natura. E o sintagmă? Nu. Un mare, mare adevăr. A plouat torențial. A fost anunțat pe toate posturile de televiziune, pe rețele de socializare. S-au făcut demersuri amiabile, pentru că, până la urmă, e un simplu efect al naturii, ploaia. Însă, diferența o face, până la urmă, natura, mediul ambient și oamenii. La Cioran, din fericire, a plouat foarte, foarte frumos, torențial pe alocuri. Șanțurile erau, la un moment dat, foarte pline, trăiau pe afară. În schimb, oamenii au înțeles că singura lor soluție ca să evite toate daunele și efectele nedorite e să facă ceea ce trebuie. Natura lucrează după principii foarte bine definite. Nu ține cont de locație, nu ține cont de zonă, își face pur și simplu treaba. Încă o dată mă repet, diferența e atitudinea noastră față de natură. E